Haideți să facem a doua problemă de la Mici Campioni, care este un examen pentru intrare la Viaru. Haideți să o citim. Deci pe o tablă sunt scrise numerele 1, 2, 3 și 3. Hai să le scriem aici. 1, 2, 3, 3. Printr-o mutare înțelegem să mărim unul dintre numerele de pe tablă cu 1, altul cu 2, altul cu 4 și cel rămas cu 5. Astfel obținem 4 numere, păstrăm aceste numere și ștergem cele 4. Da. Adică printr-o mutare putem, nu știu, al doilea creștem cu 1, deci devine 3. Al treilea cu 2, deci devine 5. Al patrulea cu 4 devine 7 și primul cu 5 devine 6. Perfect. Sau putem oricum. Întrebările sunt: după câte mutări, suma celor 4 numere aflate pe tablă va fi 2025. Vă las 5 secunde să vă gândiți. Păi, ce putem observa este că suma numerelor tot timpul crește la fel, deoarece practic noi adăugăm în sumă. Deci dacă notăm suma S inițial este 1 plus 2 plus 3 plus 3, adică 9. Păi și noi, la un pas, cât adunăm în sumă? Păi tot timpul vom aduna 1 plus 2 plus 4 plus 5. Deci noi, oricum am face pasul, tot o să adăugăm 1 plus 2 plus 4 plus 5. Deci sumă adăugat este egal cu 1 plus 2 plus 4 plus 5. Adică 12. Acum, întrebarea este: după câte mutări suma celor 4 numere aflate pe tablă va fi 2025? Păi suma inițială este 9, da? Deci suma inițială este 9. Noi o să adăugăm de câteva ori, de k ori, o să adăugăm suma adăugată. Da? De k ori, adică de câte mutări. K este numărul de mutări. Ori suma adăugată. Și asta cât trebuie să dea? 2025. Haideți să înlocuim. Deci știm cât e SI, știm cât e SA. SI este 9, deci 9 plus K, adică numărul de mutări, ori 12, este egal cu 2025. Putem scăpa de 9. Scădem 9. Ne dă K ori 12 este egal cu 2016. Împărțim la 12. Deci K este egal cu 2016 împărțit la 12. Care este egal cu? Păi punem 12 aici. Adică 1, 80, 1, maximum 6, 72, devine 96, 168. Deci, la A ne dați numărul de mutări 168. Perfect. Acum gândiți-vă la AB. Vă dau 5 secunde. Păi, putem să ne gândim la aceeași chestie. Deci suma inițială este 9, cum am stabilit, suma adăugată este 12. Ce înseamnă că cele 4 numere sunt egale? Că putem scrie suma numerelor după câteva adăugări ca fiind 4 ori M. M fiind valoarea unui număr. Deoarece e aceeași valoare, deci e 4 ori M, că sunt 4 numere. Păi și acum hai să vedem dacă putem, din formula pe care am găsit-o înainte, că SI plus K fiind numărul de mutări ori SA, adică S adăugat, poate da 4 ori M. Păi hai să înlocuim. Deci dă 9 plus K ori 12 să fie 4 ori M. Păi ce vedem aici?
ăsta este impar. Ăsta este par, deoarece orice număr înmulțit cu un număr par este par. Și acesta este tot par, deoarece orice număr înmulțit cu un număr par este par. Păi și noi ce știm? Că impar plus par dă tot timpul impar. Dar aici este par. Deci nu se poate. Deci așa am arătat că nu se poate. Deoarece oricât am adăugat, nu o să dea par. Deoarece acesta este tot timpul impar, acesta este tot timpul par, deci niciodată ăsta nu va putea fi par. Deci așa am demonstrat și B-ul, foarte ușor. Deci la B nu se poate. Da? Și am demonstrat cu paritate, foarte ușor, cu chestia asta. E o chestie clasică. Și e foarte important la probleme de-astea să tot timpul să vă uitați la sumă. Că de obicei suma ori e constantă, ori crește constant. Tot timpul uitați-vă la sumă. La probleme de-astea, de tip un joc care îl joacă unii. Așa, perfect. Dacă vreți cursuri gratuite pentru micii campioni, o să fie aici. Mulțumim, să aveți o zi frumos.